ora ai plecat ieri, mă? La 12. 12, nu? Ceva. 12 jumătate. Chiar 12 jumătate. 12 jumate. Deci de aici de n-a fumat. Și ai luat... Dar pe unde ai luat-o? Centură. Pe jos, nu? Da. Centură... Pe unde? Centura am ajuns la Mogoșoaia, la rotundă. M-am făcut imediat în dreapta, că așa vine când vii de aici. Centură, imediat dreapta și a zis, bă, urc mai sus. Păi face și eu semn la o mașină. Și a trecut unul de la noi de la Drăza, dar l-am văzut târziu. Și... am luat-o pe jos. Am zis, trece RATB-ul ăla care este 406 sau 407 cât este. Și la ăla știi că nu se plătește, îi fac ăla cu mâna și mai pula mea, că n-aveam niciun bani. N-am dat de niciun. Și tot pe jos, a? Dă-i. Și la ce oră erai în Buftea? La 6. 6. Deci la 12 jumate, la 6 erai în Buftea, pe jos. Da. Și în Dârza la cât ai ajuns? 7 fără 20, că până am ajuns pe și n-am făcut mai mult de 5 minute. Că era, când ai oprit tu lângă mine, era fără 20. Eu n-am crezut că atunci ai ajuns. 6 jumate. Înțelegi? Când ai oprit tu lângă mine, a doua oară de m-ai întrebat, hai mă, mergi pe urci? Nu. Hai de drum. Nu știi că ți-am zis de drum?